Salutare tuturor! Azi revenim cu un nou tutorial. Vom face azi un exercițiu sau un studiu, mai exact, care te va ajuta să-ți dezvolți degetația și stacatura la saxofon, sopran sau chiar claragot. Este un exercițiu numai cu 16, ca stacatura să meargă în continuu și am să vă las la sfârșit și partitura. Mulți mi-au lăsat în comentarii dacă se poate să las și partiturile la ceea ce cânt. Am să vă las. Dacă sunteți noi pe acest canal, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul ca să fiți notificați când apar clipuri noi. Eu zic să dăm drumul, să trecem la treabă. Asta e poziția pentru sopran. Pentru saxofon ar trebui să pleci din poziția asta. Solul la saxofon. Apropo, partitura o să vă las în efect. Sper să știți să vă transpuneți. Aici e partitura cu notele. Sper să știți. Aici nu știu cât de bine va focaliza. Va începe de pe sol. Solul fiind, știți voi, la saxofon, cum v-am spus. Cam atât a fost și pentru ziua de azi. Până data viitoare, să ne vedem cu bine. O zi plăcută. Vă pup!